Salutare toată lumea, sunt Luca. Nou episod din Minecraft. Haide, pui mei, ce groznic. Pui mei. No. Opresc puțin filmarea. În fine, cam aici o să fie. De pui mei, dar nu se vede nimica. Asta, așa. Gata. Click. Totuși, să mă văd și eu, nu? De pui mei. Mai bine joc case opening. Hai, ce pui mei. Ah, pui mei. Da. Bine. Minecraft nu pot face pe facecam. Niaci. Bine. Așa. Da. Mystery. Case așa. Stai, câte am? A, 3. Bun. Să vedem ce ne pică. Yes! Nice! Haide, pui mei, nu! Cred că se bagă pe aici. De fapt, nu se bagă. Lasă! Nu. Ta-da! Una. Da? Deci am văzut. Haide, încă o hackeam, pui mei. Era fain skin-ul. Facecam, gata. Ia, lasă că... Bloc 18, minimă. Wow. Am noroc. Lasă coiul. Nu-i coi. Exo, m-am încurcat. Și dăm mai departe. Bun. E fain. Chiar. Da. Hai da. Da. Încă unul. O, vă mai scump. Ce tare era dacă era flip knife-ul ăla Star Trek Factory. Am cuțitul roșia. Bam. Aug. Ce? Femeie. Hai da. E fain. Bun. Așa. Ce să deschidem? Dragonilor. Așa. Să vedem noi
Ce ne pică? E tare. Ce să zic? Și părul meu e ca dracu. Ce? Băi, mult mai bine sau ce? E puii mei. În fine. Și filmez de pe telefon. Wow! Oare ce faci? Ce primi? Puțin așa, să mă așez la masa de birou, calculatorul a pornit și dăm. Deschidem. Suvenir. Cât costă? Am mers bun, pui mei. Delete, am încercat odată să... E pui mei. Ce pantaloni dracu? Gata, gata. Asta. Iuhu. Stop. Stop. Sigur, poți să-mi hai să deschidem. Hai să punem la casino. Jackpot așa, depozit. Așa. Ce să punem noi? Un coi. Yay! Posibil să pierdem și să băgăm. Uitați-vă! Doar uitați-vă! Asta am prins la pariu. Ce ziceți? Așa, băgăm asta și asta la fel. Băgăm pink. Așa, asta e destul de bun. Uitați-vă la asta. Ok, am prins de mine. Ok, insta. Ok, 49% șanse să câștig. Haide, băgați-vă cuțite în puii mei. Ok, hai 7 minute am filmat. Așa, am ceva șanse. Da, Doamne să câștig, da, Doamne să câștig. 3%. 0 șanse să câștig, vă spun eu. Foarte mult șanse să câștigați voi. E, puii mei. Facem de ok. De la Mr. Ce? Ok. Skip video. Așa. Bun, facem de Mr. Case. Yay! Trebuie să ne uităm la drăcia asta. Drăcia. Da. Cine dă opțiunea să mai văd o dată în puii mei? Așa, X, așa. Ok, nu pasă. Ok. Deschidem. Vedem ce noroc avem. Porcel în porcel. Porcel. Trebuia să... bine. Și cam atât cu acest episod. Eu am fost Luca. De fapt sunt Luca. Pa, pa.